Salutare și bine te-am găsit pe acest canal. Nu uita să apeși butonul de abonează-te, este gratuit, mă ajut foarte mult și tu vei fi la curent cu toate etalările viitoare. Este o citire colectivă, așa că o parte dintre voi e posibil să nu rezonați în totalitate. Așa că v-aș ruga să ascultați clipul până la final și să încercați să luați de aici doar mesajele care considerați că sunt pentru voi. Și dacă ai răbdare și asculti clipul până la finalul acestui clip voi scoate câteva sfaturi și predicții pentru tine, răspunsul la o întrebare la care te-aș ruga să te gândești acum și să încercăm să-i găsim răspunsul la finalul clipului. Și pentru cei interesați de zodii am să scot câteva zodii pentru această citire. O să mă refer la tine ca fiind de gen feminin, iar celălalt de gen masculin, doar pentru că femeile sunt majoritare pe acest canal, dar dacă tu ești bărbat și te uiți la acest clip, trebuie doar să inversezi. Iar pentru o mică parte dintre voi, povestea poate să fie exact invers, adică dacă noi vorbim aici despre persoana la care tu te gândești, dar te regăsești în poveste, trebuie doar să schimbi energia. Și dacă dorești o citire privată, am să las în descrierea acestui clip un număr de telefon în momentul puteți scrie pe WhatsApp și stabilim acolo cum și când putem face acest lucru. O citire privată ajutându-vă mai mult pentru că acolo urmărim persoana voastră de interes, energia voastră, povestea voastră. Hai să vedem despre ce este vorba în această citire. Energia persoanei la care tu te gândești. Avem aici un rege de spade. O energie nu prea bună. Vorbim aici de un bărbat, da, rațional. Pe partea asta o persoană care face lucrurile gândit. Da? Dar un bărbat care se gândește tot timpul la el, un bărbat care se pune tot timpul pe el, pe primul loc, da? Nu e ceva greșit. Eu mai spun, nu știu dacă am apucat aici, dar pe canalul mare, acolo o spun de fiecare dată. Noi toți ar trebui să ne gândim la noi. Ce e bine pentru noi, să ne punem pe primul loc, să ne fie nouă bine. Pentru că atunci când nouă ne este bine, da, putem să facem lucruri, să ajutăm și pe ceilalți. Nu avem cum să facem acte de caritate pentru cineva în situația în care noi nu suntem bine. Da? Nu a zice că e un lucru rău. Ce mai avem aici în regele de spade? Și aici vorbim de energia zodiilor gen învărsător balanță și subliniez vorbim de energia zodiilor, nu neapărat că ar fi una dintre zodii, da? Există posibilitatea, dar nu neapărat. Vorbim aici de un bărbat căruia îi place libertatea, un bărbat care nu prea își dorește o relație stabilă, fiindcă atunci când este băgat acolo într-o relație, a intrat într-o relație, are impresia că este închis și întemnițat. Are impresia că nu mai poate face nimic, nu mai are dreptul la nimic. Ăsta este motivul pentru care el nu vrea o relație. Asta nu înseamnă că un rege de spade nu o să fie niciodată într-o relație, nu. Doar că el nu vrea, îi place libertatea, îi place să facă ce vrea el, da? Nu îi place să fie controlat, nu îi place să fie acuzat, nu îi place ca persoana cu care este să fie geloasă, da? De cele mai multe ori bărbații în energia unui rege de spade calcă strâmb și calcă strâmb pentru că un rege de spade este un bărbat dorit. Asta te-a și atras la el, da? Să nu uităm. Este un bărbat dorit, el nu trebuie să caute pentru că, aș zice, el primește. Este un bărbat dorit și ofertele vin la el, nu trebuie să se ducă el să facă efort, să zic așa. Da, o energie, nu a zice că este o energie foarte rea, pentru că cine a făcut tarotul oricum a avut ceva cu bărbații, pentru că toți sunt într-o energie. Dar un bărbat care dacă el a fost cel care a plecat din viața ta, da, a făcut-o pentru că a vrut să scape de teama de a fi forțat să intre într-o relație.
dacă ajunge să iubească un rege de spade, acolo va da tot pentru relație. Adică nu e un bărbat chiar atât de rău. Când iubește, iubește, el se oferă cu totul, da, dă totul pentru persoana iubită, da, devine și foarte gelos, da, totuși este pe rațional, are grijă ca atunci când acuză să aibă dovezi, adică nu se duce pe gelozia imaginară să se ducă către boală, dar da, este un bărbat foarte gelos, consideră că ce al lui este al lui, da? Și un bărbat care, dacă el a luat decizia să plece din viața ta acum, nu știe dacă a luat o decizie corectă. Tu, o regină de spade, da? Și tu, la fel de rațională, și tu care pui condiții, și tu care te gândești ce e bine pentru tine, aceeași energie gen vărsător balanță, poate aici chiar sunteți în aceeași zodie, da, sunteți două persoane la fel, dar ce pot să mai spun aici este că atunci când cuplurile ies în tarot, aici și o conexiune de suflete pereche, o atracție foarte mare între voi doi, pentru că așa cum femeile se duc către un rege de spade și bărbații vin către o regină de spade, da? Și aici zice că sunteți ca doi magneți care s-au atras, da? Și un bărbat care în momentul de față este cu teama că tu ai plecat din viața lui definitiv acum. Dacă el este ca aici, cu tine în energia unei regine de spade, e posibil ca tu să fii, este și posibilitatea asta ca tu să fii pus punct relației, da? Dar dacă el a luat decizia să plece din viața ta, acum îi este foarte frică, foarte teamă că de data asta ai plecat și ai plecat definitiv. Aici, într-o relație în care știți că ați fost mai de demult, da? O perioadă mai lungă de timp, aici vorbim de foarte multe certuri între voi, pentru că aici amândoi sunteți vulcanici, amândoi faceți reproșuri, da? Dar de data asta consideră că tu ai plecat definitiv. Vorbim aici de o persoană de la distanță, poate din alt oraș, poate din altă țară, poate, nu știu, oricum o persoană de la distanță, da? Și ce mai văd la acest bărbat? Văd o realizare pe partea financiară, da? O realizare pe partea financiară, un bărbat care se gândește să te caute, da? Chiar aș fi curios dacă nu a făcut-o încă, pentru că da, unui rege de spade este foarte greu să lase de la el, dar și când lasă, când ajunge în teama asta de pierdere, da, te caută. Și aici vorbim de faptul că o să te caute dacă nu a făcut-o încă, dar vorbim de un bărbat care s-a schimbat foarte mult cu eremitul aici. Cel mai greu de oameni, cel mai greu să se schimbe sunt spadele. Pentru că ele gândesc foarte mult, analizează situația și de obicei fac lucrurile așa cum consideră că e corect și bine. Și atunci când știe că a făcut lucrurile corect, nu vede de ce ar trebui să facă schimbări. Dar aici vorbim de un bărbat care s-a schimbat, care va apărea în viața ta, dacă va apărea, o să vedem până la final, va veni o persoană schimbată altfel, da? Pentru că a avut timp să se analizeze și un rege de spade se analizează la sânge, se judecă foarte mult, se mustrează el pe el, da? Și vorbim aici de un bărbat care s-a schimbat, da? Care și a vrut ca tu să vezi că el este altcineva, da? Și ce mai văd aici la el? O schimbare radicală în bine în viața acestui bărbat, da? Ce pot să spun este că în viața lui a apărut cineva, da? Este cineva, e o persoană suficient de bună pentru el, da? Trebuie să spun asta. Nu știu dacă tu știi, dar vorbim de un bărbat care are pe cineva în viața lui și o persoană chiar așa cum și-a dorit el.
tot timpul. Doar că te dorește pe tine. Aici zice că vorbim de un bărbat care te vrea pe tine pentru că există acolo conexiunea aia de suflete pereche, există acolo legătura aia energetică care nu se poate rupe, dar și ce a apărut în viața lui e ce-i trebuie, nu e ceva care să nu-i placă, e o persoană cu care se înțelege, o persoană care îl înțelege, o persoană cu care ar putea avea o relație de lungă durată, dar, mă repet, el te vrea pe tine și asta doar pentru că acolo sunteți legați la nivel energetic. Aici eu cred că el știe treaba asta. Și vărsătorii de obicei se duc în partea asta. Poate vorbim de un bărbat care, nu știu, s-a interesat și de suflete pereche și de conexiuni din altă viață și poate vorbim de un bărbat care s-a dus și a dat tarot și a făcut o astrogramă. Și pentru că aici vorbim de un bărbat care caută răspunsuri, da? Vrea să știe de ce se simte așa, de ce vrea neapărat să vină, pentru că mă repet, e un bărbat care are potențial și poate să aleagă din foarte multe. Da? Deci, el poate alege, dar te-a ales pe tine. Hai să vedem energia ta. Energia ta, un 5 de cupe. 5 de cupe vorbește de dor, de plâns după trecut, de a analiza lucruri pe care le-ai făcut și n-ar fi trebuit să le faci, lucruri pe care ar fi trebuit să le faci și nu le-ai făcut. Vorbește de dorința de a-l vedea, de dorința de a fi din nou împreună. Chiar sunt curios să scot și următoarele cărți, dar aici te văd pe tine, o femeie care și ea, la rândul ei, îl dorește. Da? Și tu îl vrei, și tu vrei să fiți din nou împreună. Foarte greu la tine. Pentru că avem aici un 9 de spade. 9 de spade vorbește de îngrijorare, de anxietate, de insomnie, de gânduri pe care le ai cu el. Vorbim de un bărbat care este tot timpul în mintea ta. Din momentul în care relația s-a rupt, indiferent cine este cel care a pus punct, și aici tind să cred că sunteți mai multe voi cele care ați pus punct acestei relații, da? Dar ai pus punct deși iubeai acolo. Ai considerat aici bărbatul ăsta poate prea toxic pentru tine, nu știu, prea un bărbat care te controlează prea mult. Tind să cred că vorbim de un bărbat care s-a îndrăgostit de tine și nu avea cum, pentru că aici e o atracție mare și aici te văd pe tine cea care luptă din toate puterile să nu se mai gândească la el, să nu și-l mai dorească. Aici vorbim de tine, la tine e o luptă între minte și inimă, da? Sentimente și rațiune. Tu ești, dacă gândești doar pe rațional, știi că nu e un bărbat bun pentru tine. Dacă o iei pe sentimental, ți-l dorești mai mult decât orice pe lumea asta. Aici vorbim de o atracție foarte puternică. Nu m-aș duce către flăcări gemene, dar e un bărbat lângă care ți-ai dori să rămâi pentru totdeauna. Dar încerci să refuzi să te mai gândești la el. Încerci să te convingi că nu e bun pentru tine. Încerci, și eu aș zice aici că cu cât încerci tu mai mult cu atât te gândești mai mult la el. Pentru că
Atunci când noi ne propunem să nu ne gândim la cineva, deja ne gândim la el. De ce spun asta? Pentru că mintea cum se duce? Eu nu trebuie să mă mai gândesc la X. Dar deja m-am gândit la X când am spus că nu trebuie să mă mai gândesc. Și el este tot timpul în mintea ta. Tot timpul ți-l dorești, îl vrei în viața ta, dar încerci să te convingi că nu e bun pentru tine. Știi că nu e bun? Cred că aici e lupta în mintea, creierul încearcă să convingă inima că el nu e bun pentru tine. Inima spune, ba da, eu îl vreau, că lângă el sunt fericită, mi-l doresc, îl iubesc cu doi ăsta de cupe și creierul zice, nu e bun pentru tine. Și oricât ai lupta acolo și oricât, cred că ți-ai dori o relație luată de la zero cu el. Și asta nu prea știi cum să o faci, cum să faci treaba asta. Pentru că îți dorești foarte mult o relație luată de la zero, da, la care o relație sănătoasă. Eu zic aici că nu a fost ceva sănătos, a fost ceva toxic acolo. Ori aici vorbim și sunteți două persoane cu același temperament, da? Și aici cred că relația s-a consumat foarte repede. Da? V-ați întâlnit, atracția a fost din primul moment și s-a consumat foarte repede și ați devenit dependenți unul de celălalt prea repede. Indiferent care a pus punct aici, că tu, că el, a pus-o pentru că a simțit că celălalt este prea sufocant, cere prea mult. Aici poate vorbim și de o persoană, indiferent care, că tu, că el, care nu a avut o relație până v-ați cunoscut și nu a știut cum să gestioneze sentimentele pe care le are și ce să facă cu sentimentele pe care le primește din partea cealaltă. Da? Și nu a avut altceva ce să facă decât să fugă. Și aici zice că cu tine și el în energia regilor de spade, cred că la despărțire acolo s-au spus lucruri urâte, lucruri jignitoare, amenințări, umiliri poate, și asta să vă țină încă separați. Poate vorbim de un bărbat care ți-a vorbit urât și peste aia nu poți să treci și din cauza asta încerci să te convingi că nu e bun pentru tine pentru că tu consideri că acest bărbat nu se schimbă, ți-a spus niște lucruri peste care nu poți să treci, dar mintea ta este tot la el. Și ea zice, din ce văd aici, că tu te pedepsești singură. Da? Pentru că da, ți-ai dori o relație cu el, ți-ai dori să vă mai dați o șansă, nu mai ai încredere în el, crezi că e foarte greu de dus o relație cu el, crezi, dar tu o calculezi din ce a fost. Eu vorbesc aici de un bărbat care s-a schimbat și dacă tu ai avea timp să îl analizezi acum, ți-ai dat seama despre asta. Vorbim aici de dorință împlinită, Cartea Steaua, energia zodiei Vărsător. Aici o să rezonați poate foarte mult voi cei care sunteți în aceea zodie, adică în Vărsător. Da? Și avem aici foarte mare atracție între voi doi aici. Intimitatea era de top între voi. Pe partea intimă, cred că v-ați simțit împliniți și tu și el. Da? Aici, dacă tu ți-ai dori, am spus, o relație luată de la zero, dar ai teama că veți ajunge în același punct unde ați mai fost și nu-ți dorești acolo. Dar este o atracție foarte puternică, tu ți-l dorești din toate punctele de vedere, și sentimental, și emoțional, și intim, da? Ți-l dorești, dar ai teamă de ca nu cumva istoria să se repete.
la ce cărți văd în energia ta, nu știu cât ai să poți tu să te abții acolo, să ții piept acestor sentimente, pentru că sunt prea puternice ca să le poți face față tu. Hai să vedem ce simte acest bărbat pentru tine. Un bărbat care simte că trebuie să lase timp. Aici zice că perioada în care voi doi nu ați fost împreună este o perioadă foarte sau suficient de mare, da? Perioada în care tot timpul și tu te-ai gândit la el și el s-a gândit la tine, da? Mai ales că văd că el și-a găsit pe cineva acolo. Dar vorbim aici de un bărbat care te simte un pic neasumată, da? Aici poate tu ești cea care nu a vrut să recunoască că are sentimente, da? Poate nu a vrut să-i spună niciodată că ce simte pentru el, că îl iubești, că da? Un bărbat care simte că o șansă o să-i o dai, că acum, că mai târziu, că într-un viitor mai îndepărtat sau foarte îndepărtat, dar o să-i o dai. Și un bărbat care simte că puteți fi fericiți dacă vă acordați o șansă, dar în energia nebunului. Și nebunul vorbește de a lăsat totul în urmă, tot ce a fost în trecut lăsat acolo, să nu vă mai gândiți la ce a fost, la ce s-a spus, la toate lucrurile urâte și să o luați de la zero, dar fără să vă mai faceți planuri de viitor, să trăiți momentul, să vă bucurați de clipă, să trăiți astăzi, aș zice. Cred că aici vorbim de un bărbat care a realizat că vouă ar fi fost foarte bine dacă nu s-ar fi dus el cu gândul pe mai departe. Ce o să faceți mâine, ce o să faceți peste o lună, ce o să faceți. Consideră că el a grăbit lucrurile aici și e convins că o șansă se va acorda între voi doi și că o să fiți fericiți, dar fără să vă faceți planuri de viitor. Cred că aici vorbim de un bărbat care a analizat foarte mult ce a fost între voi, ce s-a întâmplat, ce i-ai spus acolo și a ajuns la concluziile astea. Avem o lună și puterea. Ce avem aici? Un bărbat care va încerca să pară curajos în fața ta. Aici cred că vorbim de un bărbat care în mintea lui consideră că, nu știu, în fața ta a apărut un om slab. În momentul în care v-ați separat, mai ales dacă tu ești cea care a pus punct aici, un bărbat care poate a plâns, poate s-a rugat de tine, poate s-a umilit în fața ta, poate, te-a jignit acolo. Un bărbat care va veni și va mima un curaj și va încerca să pară în fața ta un bărbat puternic, da? Eu nu zic, vărsătorii, regii de spade, rege, regină, sunt niște persoane puternice, dar atunci când ajungi să ai sentimente, să iubești, atunci lași garda jos. Dar acum are de gând să te convingă că este un bărbat puternic, că este un bărbat pregătit să accepte orice, dar nu este. Nu e pregătit să accepte un refuz, nu e pregătit să renunțe definitiv la tine, nu este pregătit să își vadă de viața lui cu altcineva, pentru că, tocmai ce am spus acolo în energia lui, el are pe cineva, dar te vrea pe tine. Și un bărbat care, da, aici cu judecata, are de gând să-ți demonstreze și că a greșit acolo și îi pare rău și că nu toate greșelile de care îl acuzi este vinovat, da? Un bărbat care vrea să îți demonstreze ție că îl iubești
Pentru că aici e posibil ca atunci când la separare, la despărțire, tu să-i fi spus că nu ai sentimente pentru el, că nu-l mai iubești, că nu-l mai vrei, că... Și un bărbat hotărât să vină și să aștepte momentul când va putea să-ți demonstreze că tu ai sentimente pentru el. Hai să vedem ce va fi, dacă va fi ceva între voi doi pe viitor. Bun, aici. Pe viitor văd un soare foarte mare, un soare cât tine de mare, da? Fericire, împlinire, realizare, relație, tot ce vrei tu, dar numai lucruri frumoase. Da? Vă văd bine. Văd aici o șansă care se acordă între voi doi, pentru că se lasă aici. Aș zice că el lasă de la el, tu lași de la tine și da, aici se va acorda o șansă între voi doi. Că acum consider că nu mai vrei, că o șansă între voi doi se va acorda. Dar ce văd aici? Prietenie nu este. Da? Aici e posibil ca după despărțire, e posibil ca tu să fi propus asta. Posibil, dar nu neapărat, nu trebuie să o luați ca siguranță, dar să fi propus să rămâneți prieteni și el nu a vrut. Și nici acum nu vrea, da? Deci vorbim de un bărbat care își dorește relație, care își dorește implicare, nu prietenie. Și eu aș înțelege aici. Și tocmai ce am spus acolo, că poate vorbim de un bărbat care a mers acolo, s-a interesat, s-a dus, știe că într-un cuplu, da, nu trebuie să fim prieteni, că dacă devenim prieteni nu mai poate fi vorba de altceva. Și acum o să-mi iau o grămadă de hate, ba nu trebuie să fim, nu. Trebuie să înțelegem, trebuie să ajutăm, dar nu ne ducem în zona prieteniei cu partenerul, da? Nu ne ducem. Ne-am dus acolo, se duce și iubire și respect și te duci în zona prieteniei, de acolo nu mai vii în zona de iubit-iubită. Nu o să mai vii. Și aici cred că asta va pune el acolo pe masa discuțiilor. Nu vrea prietenie între voi doi. Nu vrea. Ce mai văd pe viitor? Văd aici o decizie importantă. Eu cred că aici vorbim de o relație care va merge la nivelul următor. Un bărbat care va dori să fiți o familie, să vă mutați împreună, căsătorie. Un bărbat care va duce relația mai departe. Chiar dacă avem acolo un nebun și zice să trăim momentul, să ne bucurăm de ce e, faptul că lucrurile vor merge bine între voi doi va duce relația asta la următorul nivel, aș spune eu. O citire frumușică. Hai să vedem sfaturi și predicții pentru tine. Ce de-au ieșit și vreau să le citesc pe toate. Finalitatea unei perioade dificile este foarte aproape. Lasă trecutul în urmă. Odihnește-te mai mult. Relaxează-te, totul va fi bine. Renunță la gândurile negative și urmează un nou început. Hai să vedem și răspunsul la întrebarea la care te-am rugat să te gândești la începutul clipului. A fost un test pe care l-ai trecut. Și pentru cei interesați de zodii, haideți să scoatem și câteva zodii pentru această citire, cu mențiunea că, din punctul meu de vedere, dacă ați rezonat cu clipul, dar nu vă regăsiți în zodii, din punctul meu de vedere, nu sunt atât de importante zodiile.
cred că au ieșit cam multe. Și avem Vărsător, avem Taur, avem Gemeni, avem Leu, avem din nou Taur, avem Berbec, avem Pești, avem Berbec, avem Săgetător și Rac. Da? Rac, Săgetător, Berbec, Pești, Berbec, Taur, Leu, Gemeni, Taur și Vărsător. Da? Asta a fost citirea pentru voi. Nu uitați să dați un like, este foarte important. Abonați-vă, este gratuit. Și în acest fel veți putea fi la curent cu toate etalările viitoare. Lăsați-mi în comentarii cine a rezonat cu citirea. Mă bucur de fiecare dată să văd că citirea ajunge la cine trebuie. Și noi ne vedem și la etalările viitoare. La revedere!